Bună seara! Bine v-am găsit și mă bucur să fiu de voi și de această dată și să vorbim despre un subiect în care noi deseori suntem gazde, fără să știm, fără să ne dorim, a unor organisme care fac ravagii în corpul nostru. Eu sunt Migdana Ștefănuaiei, reflexoterapeut și ca de fiecare dată când avem o minunată campanie, vin alături de voi să împărtășesc și să împărtășim împreună informații prețioase și mai mult de atât să conștientizăm aceste lucruri care sunt benefice pentru sănătatea noastră. Voi face sharing la imediat, un pic, așa, la prezentare, pentru că am o prezentare. E ok? Se vede? Da, se vede. Bun. Deci în seara asta continuăm să vorbim despre paraziții intestinali. Parazitul este un organism care trăiește sau se dezvoltă pe seama organismului care îl găzduiește. Un parazit se hrănește cu țesuturile, sângele sau alimentele gazde sale. Iată, parazitozele intestinale sunt cauzate de prezența în organism a diversi paraziți, în mod special în tubul digestiv. Cele mai frecvente boli întâlnite sunt giardioza, oxuroza, ascaridioza. De asemenea, se întâlnesc și alte parazitoze, dar cu o incidență mult mai scăzută, tenia, toxoplasmoza, tricocefaloza și toxocaroza. După cum menționează și renumita revistă americană de știință, National Geographic, paraziții intestinali au ucis mai multe persoane decât toate războaiele mondiale în decursul istoriei. Și aș vrea să vedem un filmuleț de câteva minute pentru a conștientiza acest lucru, ce se întâmplă în corpul nostru, imediat. Imediat. Să găsesc. Aș vrea să opresc de aici ca să pot să dau drumul la ce doresc eu să împărtășesc cu voi. Ok. Aici. Parasites are connected with a lot of the diseases we have today? No. That didn't exist. I don't think it's a big problem. Are you interested in knowing what parasites do to you? Probably. I mean, yeah. Probably not for me. I'll be honest, it doesn't really interest me. There's tons of people that have parasites and don't even know it. It's a very big issue. At the beginning, I didn't believe that I had parasites. People need to cleanse more often. I did. I had parasites. That was nasty thing. I was really shocked when I found out that this is something that affects every single living human, in fact, every single living organism on the face of the earth. I experienced parasites coming out of my body about 3, 4, 5 times. You could be leading a healthy lifestyle. You could be jogging, eating raw food, taking vitamins, and all those kind of things, but these guys don't care. These guys are persistent, they're dangerous, they're deadly. They've been around for millions of years. They know what they're doing, and they're inside of all of us, and we're
constantly being exposed to this. There's definitely a problem with it. There's a war going on. It's going on inside every one of us, and this is something that we all need to take very seriously. This is not science fiction. This is scary, it's real, and it's serious. Monsters living inside us, they eat our bodies and control our emotions, urges, and thoughts. A Discover magazine feature article said that every living thing has at least one parasite that lives inside of it, and humans have far more. This silent issue is so important, former President Jimmy Carter is putting intensive efforts into increasing global awareness of this serious issue. As a colon hydrotherapist for approximately 21 years now, you wouldn't believe what I see coming out of people's bodies. This is not just a third world country thing. Everybody has them. Even normal people with lots of money living in suburbia who take showers 3 times a day. If you eat sushi, you have parasites. 1 square inch of raw sushi meat can contain 10,000 parasite larvae and eggs that begin hatching inside you the minute you eat it. The most common kind is tapeworms, which can grow to 60 feet long and live in your intestines for decades. When I have clients that absolutely love sushi, I find that they have an inordinate amount of that particular problem of like clusters of parasites. If you have pets, you are guaranteed to have parasites. It doesn't matter if you're vegetarian, raw foodist, vegan, or macrobiotic. Even the healthiest and richest people on earth have parasites. You can't kill them all, only control them, because our bodies have trillions of cells which rely on helpful bacteria like probiotics to work right. If we kill all the organisms in our body, we kill ourselves. The secret is to keep the bad guys to a minimum. Make our bodies so healthy and clean, the undesirable guests won't want to stick around. Don't feed them the junk food they love. Sweet stuff, bread, alcohol, rice, pasta, milk, cookies, crackers, cereal, meat, cheese, cooked foods, refined carbohydrates, soft drinks, commercial fruit juices, junk foods. They love the food you love and hate the food you hate. Even letting yourself become run down energetically allows them to get stronger. So who's winning, you or them? There are hundreds of thousands of types of parasites, ranging from huge worms to the single-celled amoebas that can cross the blood-brain barrier and begin digesting your brain and other organs like your liver, heart, and kidneys. They are silent. They move very slowly so you don't feel them or know they're there. That's how they want it. If you don't know they're there, then you won't do anything about it. They are smart. Parasites are living alien creatures who live off of others. They eat your food, they poop their waste inside you, making your blood, lymph, and tissues toxic. We are living in their sewage. Did you know 1/3 of your poop isn't even yours? It's waste that's been pooped out by parasites. You think you're clean? Think again. Everyone has parasites. They're everywhere. It's almost impossible not to come in contact with them. They are in the air. You can breathe them in. A single handshake can transfer over 500,000 organisms. Anything other people touch, shopping carts, door handles, toilet seats, doorknobs, signature pins, daycare centers, diaper changes, and pets, which pick up tiny unseen organisms from the ground they walk on, carpeting, grass, dirt, lawns, especially grass and lawns that have been used for defecating. Animals lick their butt and then lick their fur, and then you pet that fur, absorbing parasites directly into your skin, while others wait for you to put your hand near your face, where they enter through the nose, mouth, and eyes. They eat your food and use your body as a breeding ground, sucking you dry of nutrition, energy, and life force. Some worms can lay millions of eggs a day. If you break apart tapeworm, the broken part can regrow into another worm. Common signs of parasites are you're tired a lot, sleeping problems, constant itching, weakness, headaches, lack of appetite, or hungry all the time, especially for sweet foods and carbs, flu-like symptoms, depression, skin problems, acne, arthritis, joint pains, eczema, dermatitis, sinus problems, breathing and lung problems like pneumonia, then uncontrollable coughing, lumps under the skin, cysts, diarrhea and constipation, sometimes alternating back and forth, mucus in your stool, irritable bowel syndrome, stomach aches, cramps, digestion problems, nausea, overly dry lips, vision and eye problems, gas, bloating. Parasites can burrow into your brain and cause nerve damage and eye problems. They can multiply so much in your gut what you think is fat may in fact be entire nests of parasites. They can clog up your digestive tract so much no food can get through, making you constipated. They love to live in your stomach and intestines because that's where all the food goes, and you feed them every day. As a matter of fact, it's said that almost every health condition known can be connected with parasites in some way. I've seen actual tapeworms come out of a person. It looked like flat, long spaghetti strands.
two of them. A 40-foot tapeworm can have 3,000 to 4,000 segments, each one of which can grow into its own piece. It can lay over 1 million eggs a day. If you are skinny and have trouble gaining weight, or have ever had a dog lick your face, if you have abdominal cramping or appendix pains, or liver, gallbladder, pancreas issues, or lung problems, you might very well be host to one or more huge tapeworms. Pinworms. If you have sleeping problems, itchy butt, joint pain, or female problems, those are common pinworm symptoms. Whipworms are a type of roundworm that secretes a digestive fluid that liquefies your colon wall so they can eat it. Over 1 billion people have whipworms. Roundworms look like fat spaghetti and are one of the most common human infections. One roundworm can lay 2 million eggs per day, and they can live for years. They hatch in your colon, then penetrate the intestinal wall, enter the bloodstream and lymph system, and then make their way to the liver, heart, and eventually the lungs, where they grow to 2 inches long, pass through the air sacs into the throat, causing uncontrollable coughing, where they are swallowed so they can go back down in the intestines, where they lay more eggs and start the whole thing all over again. Roundworms cause pneumonia-like symptoms, breathing problems, chest tightness, asthma, heart problems, fluid retention, mucus in the lungs, nagging cough, digestive problems, stomach pains, cramping, nausea, bloating, malnutrition, protruding stomach, and intestinal blockages. Sushi is one of the major sources of tapeworms, which can grow to over 50 feet long in your intestines. Walking barefoot is a good way to pick them up, not just in dirt and grass or in the house of pets, but also the beach. Hookworms. Remember the movie Alien? Hookworms have 4 sets of teeth, so they can eat your intestinal walls and suck your blood. People with hookworms lose a lot of blood and don't even know it. Parasites can penetrate the placenta in a pregnant woman and enter the baby. They can even be passed through breast milk. Parasites can even contribute to infertility and childbirth difficulties. If a child is born, it can have retarded mental and physical abilities. People with parasites are never living life to its fullest capacity because they are sucked dry of energy, minerals, nutrition. They are tired all the time, depressed, and barely alive. All of their life force goes to the parasites. We're all subject to this. Like it or not, it's a fact. Tests done at funeral homes show that 97% of the body fluids in people were totally consumed with parasites and worms. Scientists are just beginning to discover exactly how powerful and disturbing these hidden monsters can be. Our cells are controlled by chemical signals. Parasites emit a chemical that directly affects our behavior, thoughts, decisions, and urges. Think about that. Something inside us that's not us, causing us to make unsafe decisions, so we eat, drink, and do things that benefit the parasite, including physical contact with other people, so the parasite can spread. Why do we eat foods and do things we know are bad for us? Why is this so hard to resist? Ok, revenim la prezentarea noastră. Este un filmuleț destul de înfricoșător, dar pe atât de real și care sper eu că ne face să conștientizăm mai mult și să luăm în serios acest lucru și să luăm măsuri, pentru că este foarte real și cu toții suntem purtători ai acestor organisme fără să ne dorim acest lucru. Mergem mai departe. Un moment să... Așa. Odată depistată infecția parazitară, se recomandă ca toți membrii familiei să urmeze un tratament. Agenții cauzatori ai acestor afecțiuni intestinale provoacă numeroase tulburări și de gravitate variată. De regulă, persoana parazitată manifestă o simptomatologie complexă. Vrem să acceptăm sau nu, realitatea este că toți avem în noi diferite specii de paraziți care ne consumă substanțele nutritive și ne expun unor boli înfiorătoare. Toți oamenii au, fără excepție, da. Oamenii se împart în 2 categorii. Oameni care se detoxifică periodic de paraziți și oameni care nu se detoxifică de paraziți. Așadar, nici nu se pune problema organismului neinfestat. Suntem cu toții mult prea expuși, cu atât mai mult în zilele noastre când aerul este poluat, apa murdară și mâncare infestată. Metode pentru prevenirea. Avem dieta antiparazitară. Așadar, verificați calitatea alimentelor consumate. Nu consumați legume, fructe și verdeață nespălate, carne neprelucrată termic, adică cu sânge, pește crud, cum ați văzut și în filmuleț sushi, sashimi, lapte crud
și astfel păstra sănătatea sistemului gastrointestinal. Reduceți consumul de zahăr, dulciuri și carbohidrați. Aceste elemente stimulează formarea microflorei patogene în intestine. De asemenea, reguli igienei personale. Practic, nu putem evita să atingem diverse suprafețe, transport public, toalete publice, restaurante. Și pur și simplu de urmat regula simplă a igienei. Spălați-vă regulat pe mâini și evitați să atingeți fața. Și o altă metodă foarte importantă este detoxifierea. Pentru a elimina paraziții și toxinele din organism, trebuie să urmați o cură de detoxifiere. A bea cantitatea optimă de apă înseamnă hidratare, înseamnă purificare sângelui, a limfei, un colon sănătos, înseamnă grija cea mai simplă, dar cea mai importantă pentru corp, minte și psihic. Când spui sănătate, spui un sistem imunitar în parametri fiziologici normali. La aceasta contribuie și înlăturarea stresului, bineînțeles o gândire optimistă, exerciții fizice, practici ca Qigongul, terapii alternative care facilitează integrarea și activarea substanțelor adaptogene și imunostimulatoare, precum acupunctura, Bowen și reflexoterapia, de care vă voi vorbi câteva metode de tratament imediat. Iată tratamentul tratamentul recomandat de noi prin această campanie Dăruim pentru Renaștere cu produse doTERRA care sunt 100% naturale. Au ca obiectiv atingerea următoarelor ținte: distrugerea și eliminarea parazitului, eliminarea din organism a toxinelor rezultate în urma activității parazitului, diminuarea inflamațiilor și refacerea organelor interne și a mucoaselor afectate de parazit. Despre reflexoterapie, domeniul în care mă ocup și eu, înseamnă masajul zonelor aflate la extremitățile corpului, elimină din organism atât sechelele afecțiunilor trecute, cât și predispozițiile, prin dislocarea și ducerea pe căile de eliminare limfatice a depunerilor de săruri și toxine acumulate pe acestea. Zonele reflexogene sunt zone unde ajung cele mai numeroase terminații nervoase, la cap, mâini și picioare, care ne anunță atunci când un organ, glandă sau un întreg sistem ne cer ajutorul, pentru a scăpa de anumite piedici care pot fi infecții, paraziți intestinali, deficiențe nutritive, greșeli alimentare și altele. Prin masajul de curățare a zonelor reflexogene, readucem organismul echilibrul funcțional. Iată reflexoterapia plantară, adică a tălpilor. Ați primit un blend, iar cu acest blend vă recomand să masați zona colonului, care este aceasta, colonul ascendent, transversal, deci începeți din piciorul drept, continuați transversal, vă duceți spre piciorul stâng și coborâți în jos în felul acesta. Colonul descendent și partea de eliminare. Și veți face de mai multe ori acest circuit folosind blendul primit undeva la 5 minute. Apoi veți merge pe zona ficatului, care este aici, și apoi pe zona de detoxifiere, de eliminare a toxinelor, zona rinichelor cu uretere, până 2-3 minute, până se reușește eliminarea toxinelor. Continuăm cu partea din fața piciorului. Aici se masează marea limfă, cam 3 minute, limfa corpului inferior și superior, care se află aici, pe o parte și pe alta, în vreo 2 minute. Iată unde se află partea colonului, la palme, este aici în mijloc, da? Și pur și simplu luați și masați în felul acesta. Puteți oricând să faceți și vă ajutați colonul foarte mult.
Iată meridianul intestinului gros, care se activează între ora 5 și ora 7. Aici aveți de-a lungul mâinii, pornește de la degetul arătător, pe o parte, și continuă, vedeți punctele, cele portocalii, traseul acestui meridian al intestinului gros, care ajută la eliminarea toxinelor foarte mult și la ameliorarea inflamațiilor. Și puteți să mergeți în sensul acesta, ori faceți deasupra, da? Mergeți deasupra claviculei, urcați și mergeți în zona aceasta. Ori punctat pe punctele acelea portocalii, ori pur și simplu masați pe acest traseu. Afecțiuni și dezechilibre ale meridianului intestinului gros, diaree, constipații, iată că calmează durerile abdominale, are o acțiune de detoxifiere, constipații, colon iritabil, hemoroizi, colici abdominale, colită, paraziți intestinali. Plante folosite pentru acest meridian al intestinului gros: ghimbir, cuișoare, chimen, coriandru, dovleac, frasin, iarbă mare, măcei și mărar, nalbă, sunătoare, semințe de ien. Acel blend care l-ați primit este perfect pentru a lucra cu el. De asemenea, vă recomand să mergeți în zona abdominală și să masați în sensul acelor de ceasornic toată zona abdominală cu acel blend. Iată și cauzele emoționale ale acestei afecțiuni, ce poate să vă oglindească existența unui parazit în propriul corp. Poate aveți o relație în care o persoană se comportă la fel ca un parazit sau chiar dumneavoastră vă simțiți așa sau ați devenit astfel pentru altcineva. Profit, abuz, constrângeri, prejudecăți, negare de sine, separare, conflict intern puternic. Uneori paraziții care ne rod pe înăuntru sunt concepte, tipare, convingeri care ne sunt impuse și pe care le acceptăm constrânși, dar care ne mănâncă de vii. Atunci când deveniți conștienți de cauza profundă, alegeți să fiți mereu de partea voastră, acceptați-vă propriile nevoi, emoții, gânduri, fără a abuza sau a lăsa pe cineva să profite, luând decizii în mod responsabil și asumat, care vă ajută să vă simțiți împliniți. Ca și concluzii, toate remediile descrise anterior sunt atât în scop de tratament cât și profilactic. Partea bună este că dacă ai un stil de viață sănătos și echilibrat care îți asigură un sistem imunitar puternic, corpul tău este capabil să țină sub control majoritatea paraziților cu care te infestezi. Însă dacă nu ai grijă de sănătate, ai toate șansele ca mai devreme sau mai târziu paraziții să-ți producă afecțiuni. Tratamentul preventiv și detoxifiere se recomandă de 3 ori pe an cu produse 100% naturale. Vă mulțumesc pentru atenție și dacă sunt întrebări, aștept. Migdana, Da. salut! La masajul pe meridiane, sunt persoane noi, poate care nu înțeleg foarte bine cum este necesar să fie făcut. Se apasă zona respectivă mai mult, mai puțin, cât timp se face pe meridian? De exemplu, plecăm din zona aceasta, vedeți, degetul, da? Da. Și puteți să faceți punctat în felul acesta și să merge pe traseul meridianului, pe o parte pe aici. Și se merge ușor în felul acesta, deasupra claviculei, se urcă și se termină aici. Puteți să faceți acest traseu, se începe întotdeauna de aici, de la degetul arătător, de câteva ori, de 5-7 ori, sau se măsează traseul în felul acesta. Se trece. Doar să se atingă aceste puncte, pentru că corpul este foarte inteligent și el știe ce anume avem intenție să lucrăm. Ok, mulțumesc.
Drag. Altcineva? Migdana, poți să îmi spui puțin, ai menționat mai devreme că este bine să facem detoxifierea de 3 ori pe an. Da. Poți să detaliezi? Pentru mine, cel puțin prima dată când aud de 3 ori pe an, inițial mi se spunea că e suficient de 2 ori. Există un motiv pentru care aș vrea Da, să pentru că suntem din ce în ce mai expuși și chiar foarte expuși și am observat și în cazul meu, eu chiar fac această detoxifiere de 3 ori pe an. Poate e nevoie și de mai mult sau o detoxifiere susținută în permanență, pentru că suntem expuși foarte mult la mediul, la tot ce am vorbit. Da, și așa se recomandă. Dar depinde acum de fiecare, cum simte. Dacă tu ai simțit să o faci de 2 ori pe an, poate primăvara și toamna, dar se recomandă să fie de 3 ori ca să fie una bună făcută. Mulțumesc! Cu drag! Și doTERRA are produse foarte bune în acest sens. Este LLV-ul. Dacă poți, Simona, te rog să intervii, să spui niște lucruri. Dacă ești aici cu noi, să spui despre produsele de detoxifiere, pentru că e foarte important. Pentru detox, un detox, hai să-i spunem de la A la Z, se recomandă Clean and Restore. Vorbim despre adulți, da, în principal, pentru că la copii nu se recomandă neapărat un detox, la ei este suficient un ceai și alimente cât mai ecologice. LLV-ul noi îl folosim în principiu pentru a susține organismul chiar pe parcursul întregului an, dar schema de detox în general o facem după Clean and Restore, care este un pachet predefinit la doTERRA. Mai sunt și alte detoxuri care se fac, însă în funcție de afecțiunile pe care persoana le menționează. Cel mai general și cel care cuprinde cam tot ce este nevoie pentru o persoană care are situații medii de funcționare a organismului este cel de Clean and Restore și este încă o dată mă repet, pachet predefinit.